Salut! Întrebarea care se pune este: mai au vânzătorii un viitor în condițiile actualei revoluții AI? E un film pe care vreau să-l fac de mult și nu l-am făcut pentru că nu-mi place. Canalul meu de vânzări se numește Salesman Pride. Am fost, o mare parte din viața mea profesională, am fost vânzător. Și am fost mândru de meseria mea, mi-a plăcut meseria asta. Iar astăzi mă gândesc dacă meseria asta mai are vreun viitor. De asta n-am vrut să fac filmul ăsta. Dar el trebuie făcut pentru că istoria are un mod de a merge înainte fără să-i pese de ceea ce credem sau simțim noi. Așa că asta e, hai să discutăm. Oare vânzările chiar mai au un viitor în forma în care știam noi? Și haideți să facem o recapitulare. Cum au apărut vânzările? Istoric vorbind, vânzătorii erau necesari din cauza unei discrepanțe de informație, o debalansare între informația pe care aveau vânzătorul și cumpărătorul. Pentru majoritatea istoriei noastre, dacă aveai niște lucruri care erau folositoare, le vindeai fără să îți faci mari probleme de împachetare, de cum vorbești, de prezentare, pentru că producția era insuficientă față de nevoile materiale ale oamenilor. Și atunci, simplu fapt că aveai marfa, o aveai la locul potrivit, ea se vindea. Mai mult, cumpărătorii nu prea știau mare lucru sau suficiente lucruri despre ceea ce cumpărau. Și atunci, cunoașterea, calitățile produsului erau la vânzător. Vânzătorul îi oferea cumpărătorului această informație despre ce e produsul, cum se folosește, când trebuie cumpărat și așa mai departe. Și asta îi dădea putere asupra cumpărătorului. Gândiți-vă la legendele vânzătorului de ulei de șarpe, da? Deci acea glumă, modul în care sunt apostrofați vânzătorii când sunt necinstiți, vânzători de ulei de șarpe. De ce existau vânzători de ulei de șarpe? Pentru că erau niște vânători comiți voiajori, itineranți, care umblau din localitate în localitate cu căruța plină cu lucruri și vindeau exagerând sau chiar mințind de-a binelea cu privire la caracteristicile, proprietățile produselor lor. Era acea debalansare între ce știa cumpărătorul și ce știa vânzătorul la lucru. Dar a venit revoluția industrială, a venit revoluția manufacturieră, banda de asamblare, societatea de consum și prin secolul 20 s-a creat o mare abundență de produse. Și atunci cumpărătorul avea la dispoziție mai multe alternative. Prin urmare, vânzătorii, companiile care vindeau, au venit cu o formulă de vânzare sub presiune. A fost epoca până la sfârșitul anilor 70 a lui închide tot timpul și nu accepta nu ca un răspuns. ABC, always be closing, da? Totdeauna purtai o discuție cu cumpărătorul și tot timpul trebuia să încerci să închizi vânzarea, punând presiune pe cumpărător. Și asta a mers o vreme până când s-a observat că, mai ales când e vorba de sume mai mari, de sume care sunt importante pentru cumpărător, aceștia reacționau negativ la această presiune sufocantă a vânzătorilor. Și atunci au apărut vânzările consultative. Vânzătorul, care era un consultant, care venea și îl întreba care este situația specifică a cumpărătorului și îi recomanda ce îi se potrivea și numai dacă produsul lui se potrivea. Era și ceva mai multă etică injectată în relația dintre cei doi. Dar prosperitatea a continuat să funcționeze. Produsele au devenit tot mai multe și mai variate și mai disponibile și a apărut internetul. Internetul a dat posibilitatea cumpărătorilor să reducă acea debalansare între informația pe care o aveau cumpărătorii și informația pe care o aveau vânzătorii. Internetul a permis cumpărătorului să treacă puterea în relație de la vânzător la cumpărător. Acum cumpărătorul avea la dispoziție mai mulți producători, ușor accesibili, îi găsea ușor, îi putea verifica produsele lor pe site, putea să îi contacteze, putea să ceară oferte multiple și putea să facă uz de puterea sa de achiziție.
Când începusem să ne obișnuim cu această situație și să ne rafinăm metodele de vânzare ca să venim mai mult în întâmpinarea nevoilor clientului, bum, a apărut inteligența artificială. Și asta amenință să schimbe totul pentru totdeauna. Veți spune, ok, ca întotdeauna inteligența artificială nu va înlocui slujbele vânzătorilor. Păi, slujbele vânzătorilor au fost deja reduse masiv de valul de internet. Sunt numeroase companii care înainte se bazau pe o forță de vânzări, pe comiți voiajori, pe vânzare prin poștă, pe vânzare prin catalog și care au încetat să mai facă asta, au recurs la investiția în marketing, în lead generation, în website, în vânzarea prin magazin virtual. Amazon este evident cel mai mare exemplu din lume. Amazon nu are nevoie de o forță de vânzare de vânzători care să-ți bată din ușă în ușă. Deci multe joburi de vânzări deja au dispărut, s-au transferat la markete, s-au transformat în order taker, în simpli vânzători de retail care doar iau notă de decizia pe care a luat-o clientul și execută ordinul. Împachetează, îi trimit marfa, îi trimit factură și așa mai departe. Cu AI-ul lucrurile vor merge și mai departe și deja merg și mai departe. AI-ul este mult mai eficient decât omul în a face lead generation. AI-ul îl poți pune să îți producă materiale de marketing de un nivel de creativitate mai bun decât media oamenilor pe care l-ai tu. Îl poți pune să le și publice. Îl poți pune să trimită e-mail-uri. Milioane de e-mail-uri dacă e nevoie către potențial clienți. Îl poți pune să facă captură la lead-urile după site și să le treacă în CRM. Deci partea de pre-sales a fost în mare măsură ocupată de unelte inteligente de software și mai nou de instrumente AI. Și spune, bun, dar ne rămâne relația cu clientul. Nu știu dacă ne rămâne relația cu clientul. Vă dau două situații în care relația cu clientul va fi profund schimbată. O situație este în care clientul nu mai este un om. Multe companii vor avea, în loc de oameni la achiziții, vor avea sisteme expert artificial intelligence. Capacitatea ta superioară de a comunica cu oamenii, de a stabili o relație cu achizitorul, cu clientul, de a încălzi relația va fi zero, pentru că vei discuta cu un computer. Caz în care ar fi mai bine computerele să discute între ei și exact asta vor face. Vor fi computere expert programe expert în achiziții care vor discuta cu programe expert în cumpărături. Asta este una dintre situațiile în care munca noastră se va schimba profund sau va dispărea, așa cum o știm noi. Alta este în care ai un achizitor în față care este om, dar acest achizitor om este dublat de un program, e asistat de un program de inteligență artificială. Păi, la ce folosea relația cu tine, în afară de faptul că spuneai glumițe și încercai să te împrietenești cu reprezentantul clientului? Aveai know-how despre produs. El îți spunea, făceai vânzare consultativă. Spunea, am problema asta, tu îl întrebai și cum e problema asta și cum se manifestă și ce alte probleme mai ai și ce folosești acum și ce ai încercat să folosești și ce experiență ai avut. Ei, la toate întrebările astea AI-ul va răspunde mai bine. De ce va răspunde mai bine? Pentru că, spre deosebire de tine care uiți, el nu uită niciodată. Dacă are un număr de întrebări, o procedură de urmat, o va urma fără greșeală. Nu va uita să pună o întrebare. Nu-i va scăpa. Deci aveam un film care se numea Killer Instinct. Da? Vânzătorul trebuie să aibă Killer Instinct. Trebuie să prindă din conversație indicii despre ce probleme are clientul. Păi AI-ul va fi perfect la asta. Nu-l vei putea egala. Orice inflexiune în voce, orice informație cât de mică va declanșa o subprocedură de vânzări la AI. Mai bine decât poți tu să o faci. AI-ul nu va uita niciodată caracteristicile unui produs. Să zicem că ești vânzător la Hewlett-Packard, vinzi imprimante. Sunt enorm de multe modele și pentru consum, și pentru small office, și pentru companii mari, și pentru administrație locală, și pentru bănci și așa mai departe. Nimeni nu le știe pe toate. De-aia oamenii la o companie cum e Hewlett-Packard sunt împărțiți pe produse și pe piețe. Ei bine, AI-ul nu va avea nevoie de asta. El va ști tot. Va ști despre toate imprimantele și nu numai despre toate imprimantele care se vând. Va ști despre toate modelele care s-au fabricat vreodată și informația asta o va aduce în 2 secunde. Poți să te bați cu așa ceva? Nu poți să te bați cu așa ceva. Are meseria noastră de vânzător în viitor? Habar n-am.
Deci nu știu dacă în viitor va mai fi loc pentru noi. Poate că ne vom transforma precum jucătorii de fotbal care își încheie cariera de jucător și devin antrenori, poate vom fi antrenorii acestor programe AI care vor lucra în locul nostru, vor vinde în locul nostru. Poate nici măcar asta nu vom putea face mai eficient decât programele AI. Ce e de făcut? Păi eu dacă aș fi mai tânăr decât sunt, aș investi mult în pregătirea mea în domeniul inteligenței artificiale. Chiar dacă putem ajunge acolo unde nu mai e nevoie de noi deloc, probabil va dura un timp. Nu știu dacă va dura 2 ani sau va dura 20 de ani, dar va dura un timp. Și atunci singurul lucru pe care îl poți face este să te pregătești să lucrezi cu AI-ul, nu împotriva lui. Pentru că nu vei putea lucra împotriva lui. Nu poți lucra împotriva lui. El există, e prezent în companii. Nu-l poți opri să intre și să invadeze toate domeniile. Așa că în loc să te lupți cu el, încearcă să-l iei ca aliat. Învață AI, lucrează cu AI-ul, adaptează-te și fii atent. Poate că viitorul totuși îți rezervă un rol. Nu știu.